În 2 ore de muncă astăzi pot avea rezultatele pe care le aveam acum 5 luni de zile în 8 ore de muncă și toată lumea are 24 de ore. Unii oameni realizează mai multe, alții realizează mai puține. Singura diferență este că oamenii care fac mai multe încearcă să scoată cât mai mult din timpul pe care îl au, iar oamenii care fac mai puține își doresc mai mult timp, ceea ce nu se va întâmpla niciodată. Ai același timp în fiecare zi ca orice alt om de succes, iar asta este dovada noastră că nu cantitatea de timp este problema, ci cum folosim timpul pe care îl avem. Atenția ta este de fapt problema, faptul că nu te poți concentra, faptul că avem o durată de atenție mai mică decât peștișorii de aur și nici nu știu cum am ajuns să ne comparăm cu peștișorii de aur, dar ei au durata de atenție de 9 secunde, iar noi o avem de 8 secunde. Și să nu mai zic că 7% din oameni își uită din când în când ziua de naștere. Poate că nu faci parte chiar din oamenii ăștia care își uită ziua de naștere, dar nu ești diferit. Faptul că ai consumat atâta tehnologie involuntar te-a făcut să-ți pierzi durata de atenție, te-a făcut să nu te poți concentra. Realitatea este că tot ceea ce e în jurul tău se luptă pentru atenția ta. Toate firmele de miliarde de dolari care investesc în fiecare pixel să te mențină cât mai mult pe aplicația lor, prietenii tăi, familia ta, pisica ta, toate lucrurile astea se luptă pentru atenția ta. Va fi nevoie să le refuzi pe unele și să le accepti pe celelalte. Scopul videoclipului ăsta este să te ajut să intri în flow state, iar flow state-ul este o stare mentală în care o persoană este 100% concentrată pe activitatea pe care o face. Momentul ăla în care ești la școală și pur și simplu au trecut 6 ore fără să-ți dai seama de lucrul ăsta și vorbești cu colegii tăi, mamă cât de repede a trecut ziua asta, dar sigur îți aduce aminte și de un moment în care voiai să pleci mai repede de la școală și alea 6 ore de la școală au trecut ca 2 săptămâni, pentru că nu te-ai concentrat pe școală, pe activitatea aia, nu ai fost în flow state, iar timpul a trecut incredibil de greu. Asta se întâmplă în fiecare activitate în care nu te concentrezi 100%. Nu este eficientă, iar timpul trece greu ca dracu. Primul pas ca să nu fii distras atunci când muncești este să îți închizi telefonul și să îl iei de pe birou, să nu mai fie în aria ta vizuală. Și asta ar trebui să faci și cu orice alt obiect care este pe masă și cu care te poți distrage. Un fidget spinner sau o foaie sau un pix sau orice pe care îl poți lua în mână și poți să te joci cu el ca să nu te mai concentrezi pe activitatea pe care o faci. Eu personal îmi luam telefonul și mi-l băgam în sertarul de la birou. De ce ți-l închizi? Ca să nu te sune nimeni, ca să nu te deranjeze nimeni, ca să nu bipăie, ca să nu se întâmple absolut nimic. Nu o să vină sfârșitul lumii cât timp muncești tu, chiar dacă vei simți o oarecare anxietate că te apelează lumea și nu le răspunzi. Fă treaba asta de 5-6 ori și nu o să mai ai nicio treabă. Vei vedea că nu te caută nimeni fix în momentele alea în care vrei tu să muncești. Al doilea pas este ca atunci când intri pe telefon să ai un motiv. Și adevărul e că de multe ori ai un motiv, dar ajungi să vezi o notificare sau să vezi un mesaj și în 99% din cazuri ajungi să faci altceva. Asta pentru că te-ai lăsat distras și ți-ai lăsat atenția furată de notificări sau de persoane. De asta trebuie să-ți oprești în totalitate notificările. Du-te în setări, du-te la notificări și dezactivează notificările de la toate aplicațiile. Nu mai lăsa nicio aplicație să îți fure atenția. Așa vei putea să intri pe telefon și să realizezi ceea ce voiai să realizezi. Al treilea pas este să dedici un interval strict de a sta pe telefon în loc să-l folosești pe tot parcursul zilei. Este mult mai bine să stai o oră întreagă pe telefon și să faci absolut ce vrei tu, decât să îl verifici din 3 în 3 minute pe tot parcursul zilei. Dacă eu acum, după ce termin propoziția asta, mi-aș lua telefonul și m-aș uita ca prostul, îți promit că videoclipul ăsta nu ar mai fi postat niciodată. De asta e foarte bine când muncești să nu ai telefonul în aria ta vizuală, ca să nu îl poți lua și să-l verifici. Și creează un obicei din treaba asta și pe parcursul zilei, când ai telefonul în buzunar sau îl ai la tine sau oriunde ar fi, să nu-l mai verifici din 3 în 3 minute. Pur și simplu te va durea mintea să nu mai faci lucrul ăsta. Și asta îți demonstrează ce dependență ai de telefon dacă nu te poți abține 10 minute fără să ții telefonul și să dai scroll, pentru că oricum cel mai probabil nu ai niciun mesaj în momentul ăla. Așa că dacă vrei să stai pe telefon, setează-ți un interval, nu mai sta pe telefon pe tot parcursul zilei, pentru că tu singur îți distrugi atenția. Următorul pas este să te oprești din a mai consuma conținut de tipul TikTok,
sau Reels. Nu are rost să mai consumi videoclipuri de 15 secunde, 20 de secunde, din care nu înveți absolut nimic și imaginează-ți că nici măcar nu termin toate videoclipurile astea de 15 secunde. Asta demonstrează că durata ta de atenție cel mai probabil chiar este de 8 secunde. Ăsta este conținutul care îți distruge atenția de fapt. Și nu vreau să-mi ridic în slăvi videoclipurile, dar din videoclipurile astea ai mai multe șanse să înveți ceva decât dintr-un videoclip în care un clown se preface că e un NPC pe TikTok. Eu chiar depun efort să te învăț ceva ce te poate ajuta și nu e vorba doar despre videoclipurile mele, sunt mulți alți oameni care postează lecții valoroase pe platforma asta. Nu încearcă să-ți fure doar atenția, tu le oferi atenția ta și ei îți oferă niște valoare în schimb. Dacă nu aplici ceea ce spun în videoclipul ăsta, și videoclipul ăsta va fi inutil, dar dacă ai aplica, valoarea îți promit că merită atenția ta. Așa că ștergeți aplicațiile astea, ștergeți TikTok-ul, Instagram-ul, Facebook-ul și orice altă aplicație care mai are videoclipuri de astea scurte și o să vii cu tot felul de scuze ca să nu-ți ștergi aplicațiile astea. Și te înțeleg, și eu am trecut prin exact aceleași probleme ca și tine, dar imaginează-ți că platformele astea au investit atât de mulți bani încât au reușit să îți integreze o mentalitate care le preferă pe ele în locul sănătății tale mentale, în locul atenției tale. Ai ajuns să favorizezi TikTok-ul și Instagram-ul în locul tău. Efectiv, platformele astea te-au cumpărat, te-au manipulat și în momentul ăsta probabil le iei apărarea aplicațiilor în loc să fii de acord cu mine care sunt un om la fel ca și tine. Ai ajuns să fii aliatul unor aplicații în loc să fii aliatul oamenilor la fel ca și tine. Așa reușesc rețelele sociale să distrugă societatea. Îți integrează o mentalitate pe interior pe care nu o vede nimeni ca să te facă să crezi niște lucruri și așa te distrug. Nu trebuie să vină nimeni să te omoare când poate să-ți integreze ceva pe interior și să te facă să te omori singur. Asta este puterea pe care le oferi asupra ta în momentul în care le consumi conținutul. Ăștia au fost toți pașii, dar o să-ți mai ofer încă câteva sfaturi pe care eu le consider foarte utile. Iar primul este să îți dezactivezi Always on Display-ul. Întotdeauna să vezi ceasul te distrage și nu e foarte plăcut. Următorul lucru este să dezactivezi din telefon atunci când ridici, cel puțin eu la Apple aveam, când ridicam telefonul, mi se deschidea. Și asta înseamnă că dacă eu voiam să mut telefonul sau orice ar fi fost, îmi atrăgea atenția. Dacă mai vedeam și o notificare în momentele în care aveam notificările pornite, îmi distrăgea atenția și mai rău. Și mai este încă o chestie, când apeși odată pe telefon să se deschidă telefonul. Practic ceea ce am făcut este ca telefonul meu să se deschidă numai în momentul în care apăs butonul de a se deschide. Pentru asta este butonul ăla, nu știu cum am ajuns să ni se deschidă telefonul și când suflăm la el și când vorbim cu el, este ceva total greșit. Întotdeauna te vei distrage dacă ți se deschide telefonul când tu vrei să-l iei din partea asta și să-l muți în partea elaltă. Iar ultimul sfat este să te oprești din a încerca să faci multitasking. În momentul ăla pur și simplu exersezi cum să nu îți depui toată atenția într-un singur loc. Nu poți intra în flow state dacă atenția ta este în toate părțile. Atenția ta trebuie să fie pe un singur lucru, pe o singură activitate. Iar dacă faci toate acțiunile din videoclipul ăsta, nu vei mai avea nicio sursă de distragere fizică. Va mai fi un singur obstacol și acela este mintea ta. Mintea ta care o să-ți spună că nu are chef, nu e deloc bine ceea ce faci, nu are rost, fă mai încolo și așa mai departe. De multe ori filmezi videoclipuri, iar în mijlocul videoclipului, parcă videoclipul ăsta nu e bun și ar trebui să-l opresc. Faptul că după ce termin videoclipul, pe care eu îl consider foarte prost și văd cât de bine a ieșit, mă face să-mi recâștig încrederea în mine. Vocea aia negativă din interiorul tău nu este de partea ta și chiar dacă o auzi, nu înseamnă că trebuie să o și asculți. Flow state-ul este realizat doar prin a te forța să te concentrezi pe o singură activitate. Chiar dacă până și mintea ta este împotriva ta, trebuie doar să te forțezi îndeajuns de mult, până la un moment dat vei intra în starea asta. Și atunci când
ți-am dat exemplu cu flow state-ul de la școală, cel mai probabil nu aveai chef de școală. Chiar dacă nu-ți plăcea, chiar dacă nu aveai chef, ai reușit să intri în flow state, în locul în care probabil urai cel mai mult să fii. Înseamnă că și acasă și orice ai face, vei putea intra în flow state. Iar de fiecare dată când vrei să te distragi sau poate chiar ajungi să te distragi cu ceva, să te refocusezi, să iei telefonul și să te distragi, să realizezi că faci asta, să-l lași și să continui ceea ce aveai de făcut. Așa, data viitoare când iei telefonul, vei conștientiza mai repede că te distragi și îl vei lăsa mai repede. Cu cât greșești mai mult, cu atât poți să progresezi mai mult. Va fi foarte greu la început, dar nu există altă cale. Iar acum este momentul în care poți să recuperezi tot ceea ce au furat adicțiile moderne de la tine.